Hai să mergem puțin pe stradă. Hai, hai Sid, hai. Hai Sid, hai să mergem. Hai Sid. Bravo, mami, bravo. Bravo, mami. Așa se întinde băiatul meu. Drăguțul de el. Se întinde, mamă Dagă, se întinde. Hai. Hai, hai să mergem pe stradă, hai. Hai să mergem pe stradă, hai. Hai frumosule, hai. Hai cu mama. Haide, iubita mea, hai. Hai să mergem, hai. Unde vrei tu să mergi? Ha? Unde? Faci tu un pișu? Hai, faci tu un pișu. Drăguțul meu, frumosul meu.